Ieri seară, un eveniment cu multe vedete, pe care le vedeți aproape zilnic la televizor. Domnul Răzvan, ce costum elegant aveți? Da, e croit special pentru acest eveniment? Bineînțeles, îmi fac în fiecare an câte un costum pentru TV Mania. Tu nu? Nu, pentru că eu nu iau premii. V-ați dori un premiu? Băi, să știi că, da, uite, anii de la prima copertă TV Mania se confundă cu anii noștri de Neața. Cu 16 ani am avut prima copertă TV Mania și le mulțumim pentru chestia asta. Am luat de atunci o grămadă de trandafiri, o grămadă de premii. Nu cred că am luat niciun cactus. Ați monitorizat câte premii ați luat de-a lungul anilor? Nu. N-am, că asta mă gândeam acum pe mașină. Când eram noi foarte mici, foarte mici și nu ajunseseră încă la antenă, îi vedeam pe cei de la Cârcotaș, că e Șerban acolo în spate, și spuneau că vor lua atâtea premii pentru cea mai bună emisiune de divertisment câți oameni au în echipă și erau foarte mulți tot timpul pe scenă. Mi-am dorit și eu chestia asta, doar că la Super Neața, dacă ai văzut, suntem din ce în ce mai mulți, ceea ce e foarte bine. Pregătirea de nuntă se întoi sau s-a oprit? Păi rămas, vezi? Place de tine că ai memorie. Ne gândim. Momentan lista se tot mărește. Din ce am vrut să facem ceva foarte mic, acum e ceva mediu. Sper să nu ajungă ceva foarte mare. Domnul Dani, ai văzut că l-a făcut nuntă mare. Ați ales deja locația sau? Nu. Încă ne gândim, poate afară, poate aici. Afară? Adică în... Dacă stăm puțin, să încăpem să fie onoranț pentru noi, afară. Dacă suntem mai mulți și avem mulți prieteni care, culmea, ne amenință că dacă nu-i chemăm la nuntă, se supără pe noi, ceea ce e dubios, știi, că în 2023, când primeai invitație la nuntă, te cam lua cu rău. Era, da, cu transpirații, da. 300 de euro, două sarmale, e mult, adică. Dar dacă faceți undeva în afara granițelor țării, puteți închiria un charter, nu? Da, dar nu. Numai dacă trec în prime time, vreau și o emisiune de prime, așa, cu matinalul. Cavaler de onoare, naș, ne puteți spune ceva? Nu sunt din lumea pe care ai putea o cunoaște nașii. Cavaler de onoare l-aș pune pe Dănuț, dar cred că mai mult Tiago Fiusu, că el a depășit vârsta la care să fie cavaler, mai ales de onoare. Uită-te puțin la el, e o epavă, Gagiu. Paharul sus, pentru zilele negre, credeai că lurile cu ploaie sunt de perne. Sărutumile, ce am auzit, că vă este foame? Seara, da, mi-e foame. Am venit, n-am mai mâncat de la ora 12 sau 13 și am așteptat să mănânc aici. Aia e pielea dracului pe mine, cum s-ar spune. La dreapta este domnul Dani, că m-a trimis după tine. Apropo, că e domnul Răzvan aici. De cine sunteți mai apropiată? De domnul Răzvan sau de domnul Dani? Sunt de domnul Răzvan. Vezi că e capcană, tipul e... Dacă știu și o să-ți răspund. Sunt la fel de apropiată de amândoi. Fiecare are să-mi dea ceva bun în fiecare zi, pe diverse subiecte, dacă vrei. Dani, cred că am dat cel mai multe sfaturi când e vorba de băieți, bărbați. Și ultimul sfat? Și ultimul sfat, să nu mai stau cu toți proști. Cât despre iubit, Ramona stă bine. Ne puteți spune în ce domeniu activează domnul? Are mai multe afaceri, atât în țară cât și în afara țării. Și în afara țării unde? Mai multe țări. Din Europa? Da, din Europa, da, clar din Europa. Deci atunci când are o afacere pe undeva, voi ași... Și pe dumneavoastră, nu? Mai am, mă duc eu, nu-i problemă. Mai pleacă el, mai vin eu, mai tot. Da, e ok, ne plimbăm. De și unde a fost ultima destinație în care a fost cu domnul? Viitorul. Paris. Deci are afaceri bune. Paris, fete, că am vis. Da, eu mă duc pentru o zi, două, pentru că așa îmi permite timp. De cât timp sunteți împreună? Câte călătorii în afara țării ați făcut? Nu multe, trei, cred. Trei, pentru că a prins multă perioadă aici. V-ați terminat de amenajat apartamentul? Nu, abia m-am apucat, mai am multă treabă. Multă treabă. Abia cred că prin februarie o să mă mut. Și ce mai aveți eu? Sunt abia la început, acum sunt la băi, sunt aproape pe final băile, parchet, mochetă și apoi toată mobila, de la un capăt la celălalt. Ce spațiu aveți în apartament? Am 130 de metri cu tot cu terasă. Mare? Spacios. Mi-am luat că dacă familia e mare de data asta, am zis să avem loc cu toți. Și nu mă refer la bărbat, mă refer la copiii mei. La pisici. La pisici, la șoarece și la pârși. Și șoarece? Da, am un hamster siberian și doi pârși africani pitici.
Da, înseamnă că ați cumpărat apartamentul cu banii jos sau în rate? Cu banii jos, nu cu banii jos. Am dat un avans mai mare, ce-i drept. Cât? Și am rămas suficient și am rămas să mai plătesc în continuare câțiva ani. Anticipați că și iubitul se va implica financiar în achitarea ratelor? Eu așa mi-aș dori, dacă nu face treaba asta, să se ducă Dacilea, că eu nu mai plătesc pentru nimeni nimic. Și mobila ați ales-o împreună? Nu, am ales eu tot pentru apartamentul meu, eu am ales și voi alege tot, că și este al meu, nu al nostru. Și la ce tași? Ce al meu e al meu, ce al lui e al nostru. Tu ești totul meu, totul meu, totul meu. Un fel de braț să știi că eu te voi iubi mereu. Eu sunt totul tău, totul tău, totul tău. Radu Vâlcan și Adela Popescu, un stil corect de viață. Mi-e tare greu, sincer, să mă abțin de la mâncare și știu că, de fapt, acum a cinstit, ca să ai... Să fii cât de cât în norme, trebuie să nu prea mănânci ce-ți trece prin cap. Și mie trec prin cap multe. Și mi-e destul de greu să mă abțin, dar fac eforturi. El ține fasting de câțiva ani și mănâncă prima masă pe la 2-3 și singura. Eu nu, eu nu. Eu mănânc. Nu, secretul este, acum fără mișto, secretul este o masă echilibrată, o alimentație echilibrată și sport. Obișnuiți să mergeți la sală sau practicați vreun sport anume? Am început să și mergem la sală. Da, am început să și mergem la sală. El oricum aleargă fiecare dimineață, dar eu am început să merg și la sală. Eu de regulă dormeam, acum mă mai trezesc. În fiecare dimineață alergi câți kilometri? Aproape în fiecare dimineață, cel puțin 7-8 kilometri. Mamă, are un regim spartan. Da, da, este șocant, absolut. Adică dacă își pune ceva în cap să nu mănânce anumite alimente, sau gândește-te că noi am fost la hoteluri în vacanțe în care aveam micul dejun care arăta minunat. Nu. Nu, până nu se face ora, nu prânzului, nu știu, amiezii, nu. Asta mi-a plăcut și filmul 300 cu Gerard Butler, cu spartanii, da? De aici. De aici și dorința mea și plăcerea mea de a alerga. Insula iubirii merge mai departe. Suntem în plină desfășurare pentru pregătiri, în plină pregătiri pentru următorul sezon. Mă bucur foarte tare, vedem pe viitor. E greu fără domnul Vâlcan acasă, 2-3 luni, 4 luni, an, când filmează? E greu, chiar e greu, e greu. M-am obișnuit, dar e bine că se întâmplă nu mai mult de 2 luni pe an. Când vrea, Dani Oțil poate fi un bărbat fermecător. Mulțumit! Tu încă lucrezi la noi, mă? Da. Ai îmbătrânit cu noi odată. Asta ai îmbătrânit frumos. Da. Da, nu ne așteptam. Dar da, fericit. Este un premiu meritat? Nu, e pe pile, e clar că s-a dat pe pile. Și ne-au dat și că suntem frumoși. Opriți planeta. Vreau să cobor la prima. Să-mi iau o casă cu vedere la terra. Continui încă să particip la concurse de automobilism? Da, dacă vreți să strângeți bani, sponsorizări. S-a încheiat anul la noi cu cea mai grea cursă din istoria noastră de anduranță, care nu e foarte veche, 12 ore pe circuit. Întâmplător am și luat locul întâi la cursa asta la turisme. Prin urmare, la anul încercăm și mai mult. Vorbeam puțin mai devreme cu Răzvan Sfimion și mi-a spus că la anunta lui ar prefera să-l aibă cavaler de onoare pe micuțul Tiago. Timp. Da. Da. Păi am înțeles că un cavaler de onoare nu dă la plic, deci da, sunt perfect de acord. Adică lași pe cel mic să nu... Nu că las, îl rog să nu... Nici e... Nu, nu e cazul să mai... Noi de ani de zile ne tot vizităm pe la diverse evenimente și ne tot dăm aceiași bani de la unul la altul. Adică oricum e un barter continuu. Și care a fost cea mai mare sumă pe care ați dat-o de la unul la altul? Nu pot să zic asta, dar pot să zic cea mai mică sumă. Ultimii mei bani, $400, când s-a căsătorit Răzvan prima oară, i-am dat și a doua zi știam că vom pleca la București. Ne mutam la București cu treabă și îmi trebuiau bani de drum și de chirie, că n-aveam nimic, și după nuntă l-am întrebat dacă are niște bani. Și firește mi-a dat plicul cu numele meu pe el. Ce face băiețelul? Tot bine, acum în noua fază tuns, n-a fost tuns în 2 ani și 2 luni niciodată. E bine, totul bine. L-ai tuns tu sau ai fost cu el la frizerie? L-am tuns eu, căci la frizerie s-a încercat și nu s-a reușit. Adică n-a stat cu mințel? Nu, n-a vrut. E ok. E la noi cu da și nu, nu ne complicăm. Deci are o personalitate foarte, foarte puternică. Da, e cam ăsta. E foarte încăpățânat și are o personalitate... Da. Și doamna ce face? Pe ea încă n-am tuns-o. Dacă asta era întrebarea, nici ea se pare că nu vrea să fie tunsă.
tot așa nu stă la coafor. Nu pot dezvolta, dar da, am încercat să o tund.